Salut, prichindeilor! Bine ați venit la Grădinița Verde, unde învățăm cum să fim mici ecologiști și să avem grijă de planeta noastră. Astăzi o să vă arăt câteva lucruri super distractive pe care le putem face pentru a ajuta Pământul. Mai întâi, hai să vorbim despre reciclare. Știți ce se întâmplă când reciclăm? Luăm lucruri vechi, cum ar fi hârtia, plasticul și cutiile de conserve, și le transformăm în lucruri noi. E ca o magie. Data viitoare, când terminați sucul, nu uitați să puneți cutia la reciclat. Tare, nu? Acum hai să trecem la plantat. Să plantăm copaci, flori și legume e un mod minunat de a ajuta planeta. Copacii ne dau aer curat ca să respirăm, iar florile fac lumea mai colorată și mai veselă. Luați niște semințe, săpați o groapă mică și plantați-le în pământ. Nu uitați să le udați în fiecare zi. E foarte distractiv să le vedeți cum cresc. O altă activitate grozavă este să economisim energie. Știați că puteți fi supereroi ai energiei? Stingeți lumina când ieșiți dintr-o cameră și scoateți din priză jucăriile când nu vă jucați cu ele. Floare la ureche. Și ghiciți ce? Puteți chiar să ajutați animalele. Faceți o hrănitoare pentru păsări cu ocon de brad, unt de arahide și semințe. Agățați-o afară și urmăriți cum vin păsările să mănânce. Veți fi eroii lor. Nu uitați, fiecare lucru mic contează. Reciclând, plantând, economisind energie și ajutând animalele, faceți o diferență mare. Sunteți ca niște mici eroi care salvează lumea. Continuați să fiți minunați, mici ecologiști. Împreună putem face planeta noastră un loc mai frumos. Mulțumesc că v-ați uitat și nu uitați să vă abonați pentru mai multe sfaturi distractive. Pa, pa!